Bună ziua și bine ați venit la teleconferința privind rezultate pentru S1 2024 al Agroland Business System și Agroland Agribusiness. Numele meu este Suzana Curec și sunt IR Officer în cadrul celor două companii, iar astăzi voi fi moderatoarea acestei teleconferințe. Înainte de a începe, aș dori să menționez că această teleconferință este înregistrată, iar înregistrarea acesteia va fi publicată pe site-ul Agroland. După cum a fost menționat în invitația pentru teleconferința, prin participarea la aceasta v-ați exprimat în mod automat și implicit acordul pentru a fi înregistrat. Dacă nu sunteți de acord să fiți înregistrat, vă rugăm să părăsiți această teleconferință. Alături de mine, pentru a prezenta rezultate pentru S1 2024, se află Horia Cardoș, fondator și CEO al Agroland Business System, Florin Radu, director general al Agroland Agribusiness, precum și Adrian Gafița, director financiar al Agroland Business System. În ceea ce privește aspecte organizaționale, în prima parte a teleconferinței, managementul va susține o prezentare cu privire la rezultate S1 2024 și ulterior vom avea sesiune de întrebări și răspunsuri. Vă rugăm să rețineți că microfonul tuturor participanților este dezactivat. Dacă doriți să puneți o întrebare, vă rugăm să o introduceți în căsuța de chat. Nu ezitați să o faceți în timpul teleconferinței și vom răspunde la toate întrebările în ordinea cronologică de îndată ce prezentarea echipei de management se încheie. Nu în ultimul rând, aș dori să menționez că astăzi este posibil să facem declarații anticipative cu privire la performanțe viitoare ale Agroland Business System și Agroland Agribusiness și că rezultatele reale pot diferi semnificativ. Vă încurajăm să examinați disclaimerul inclus în prezentare pe care îl puteți vedea acum pe ecran. Vă mulțumesc pentru răbdare. Propun să începem teleconferința. Voi da acum cuvântul domnului Horia Cardoș, care ne va împărtăși câteva informații despre performanța Agroland Business System din primele 6 luni ale acestui an. Horia, te rog. Mulțumesc, Zuzana, mulțumesc și echipei tale pentru pregătirea acestei conferințe. De asemenea, doresc să mulțumesc și investitorilor care participă astăzi și care ne vor urmări în înregistrare. A fost cel mai bun prim trimestru dintr-un an, primele 6 luni din 2024 pentru noi. Acesta este și cumva obiectivul nostru, creștem în fiecare an atât cifra de afaceri, cât și profitabilitatea. Aș vrea să vă spun câteva lucruri despre cum au evoluat lucrurile în primele 6 luni. Agroland, grupul Agroland se bazează pe mai mulți piloni, pe mai multe business-uri pe care încercăm să le integrăm și în acest fel să reușim să fim cât mai profitabili. În primul rând este rețeaua de retail, care încă are un impact semnificativ și când spun rețeaua de retail nu vorbesc doar de magazinele proprii, ci vorbesc și de cele aproximativ 160 de magazine în franciză. Dacă acum 5 ani vorbeam exclusiv de retail, astăzi vorbim sau în primul rând de retail și agribusiness. Astăzi vorbim și de producție de furaje, vorbim și de producție de ouă de consum și business-ul a devenit mult mai complex. Performanța magazinelor proprii, dublată de performanța aproape similară a magazinelor în franciză, se datorează mai multor factori. Am ajuns oarecum la maturitate cu conceptul nostru Agroland Mega. Operăm 26 de magazine Agroland Mega. Joi, poimine, în 3 octombrie, deschidem încă un magazin în județul Dâmbovița. Asta dovedește că avem încredere în acest concept, asta dovedește că este validat acest concept de către clienții noștri. Am reușit să creștem cu 20% vânzările față de anul trecut, mai puțin prin deschiderea de noi magazine, avem doar 2 noi magazine Agroland Mega, dar mai mult pe creșterea vânzării pe majoritatea
categoriilor pe care le comercializăm și suntem mulțumiți că am ajuns la asemenea performanță în condițiile în care vedem pe anumite categorii scăderi de prețuri versus anul 2023, ceea ce înseamnă că am crescut destul de mult volumele. Unul din obiective, așa cum vă spuneam de la bun început, a unei întreprinderi, a unei companii este profitul, dacă nu chiar principalul aspect. Iar profitul, dacă vorbim de companii din comerț sau din producție, se pornește de la marja obținută, din care se scad cheltuielile din marja brută obținută. Am reușit să creștem marjele în magazinele noastre și datorită faptului că o bună parte sau o parte din produsele vândute sunt fabricate în fabricile noastre. Fie că vorbim de fabrici de furaje, fie că vorbim de fabrica de hrană pentru animale de companie. În acest fel am reușit nu doar să creștem marjele, am reușit să diversificăm produsele și să facem magazinele noastre mai atractive. În ce fel? Crescând coșul, nu atât ca valoare, sau evident am crescut și valoarea coșului cumpărat de către clienții noștri, dar și numărul de produse și volumul acestora. Un alt pilon important al business-ului nostru este producția de hrană, obținută în primul rând pe platforma de la Mihielești și pot să spun că în primele 9 luni am făcut producție de hrană doar pe platforma de la Mihielești. La sfârșitul acestei prezentări o să vă dau câteva informații referitor la viitorul imediat al business-urilor noastre. Am reușit să creștem producția în mod semnificativ față de primul trimestru anului 2023. În primul rând, crescând, evident, numărul de păsări în exploatare. Am crescut numărul de păsări în exploatare datorită investițiilor pe care le-am făcut în ultimii ani. Și vreau să vă spun că în continuare facem investiții pentru că este un business profitabil, este un business important, atât pentru noi ca și grup de companii, cât și pentru România. În momentul când producătorii români nu vor fi în stare să acopere cererea, această cerere va fi satisfăcută de producătorii din afara României și nu ne dorim acest lucru. Concluzionând, primul semestru din 2024 a fost intens, pentru că în ultimii 3 ani, 4 ani, piața vine cu foarte multe provocări, fie că vorbim de pandemie, fie că vorbim de război, sunt mereu provocări pe lanțurile de aprovizionare, prețurile materiilor prime fluctuează destul de mult, calitatea și disponibilitatea lor. Și atunci trebuie să fim atenți, să fim proactivi și să fim profesioniști. Nu este simplu, dar credem că am ajuns la un nivel de maturitate în business-ul nostru în care putem să afirmăm că grupul Agroland desfășoară un business stabil, rezilient și cu perspective importante de dezvoltare. Cam atât aș vrea să vă spun în prima parte a prezentării noastre și cu siguranță, pe lângă întrebările dumneavoastră, o să mai doresc să spun și eu la sfârșit câteva lucruri. Mulțumesc! Mulțumesc mult, Hori. Acum trecem la prezentarea rezultatelor pentru S1 2024 al Agroland Business System și invit pe Adrian să împărtășește câteva lucruri cu dumneavoastră. Bună ziua! Așa cum ați putut vedea din raportul publicat, primul semestru a generat rezultate pozitive. Am avut o majorare cu 8% a veniturilor din exploatare,
generată în principal de categoriile furaje și concentrate, pui de o zi și ouă de consum. Cea mai spectaculoasă creștere a fost pe partea de food, de ouă de consum, unde am avut o creștere de 54%, urmată de categoria de pui de o zi și furaje și concentrate. Furajele și concentratele, chiar dacă avem o creștere de doar 10% valorii, creșterea este mult mai mare cantitativ din cauza scăderii prețului de vânzare. Și volumul a crescut în acest fel. Da, deci volumele nu vândute au fost mai mari decât anul trecut, cu mai mult de 10%. Asta pe partea de venituri din exploatare. Odată cu majorarea, cu intrarea pe partea de producție, ne-au crescut și cheltuielile de exploatare. Cea mai mare creștere o avem pe materii prime și materiale, cum era de așteptat, 65%, am ajuns la 29 de milioane de lei, determinate de producția de la Mihăilești, care a crescut foarte mult, și de începerea producției la Ișalnița și la fabrica de hrană pentru animale de companie. Astfel am avut diferența aceasta de creștere, deși am crescut cu 8% veniturile din exploatare, cheltuielile din exploatare au crescut cu doar 7% și avem un 18% creștere pe rezultatul operațional. Ce mai vedem aici în prezentare, într-adevăr, sunt cheltuielile cu energia și apa și cheltuielile cu personalul, care au crescut ambele din același motiv, operaționalizarea fabricii de la Ișalnița și creșterea capacității de la Mihăilești. Uitându-ne pe bilanț, activele circulante au crescut, activele imobilizate au crescut cu 2%, activele circulante au crescut cu 29%, creștere datorată dimensiunii afacerilor Agroland Business System, cât și comparației cu finalul de an, unde activele circulante sunt mai mici datorită sezonalității business-ului. Din punct de vedere al disponibilităților bănești, avem o creștere de 94%. Aici această creștere este determinată de scăderea numerarului net utilizat în activitățile de investiții și finanțare și în același timp coroborată cu încasarea pe final de semestru a unor împrumuturi. Datoriile curente au crescut datorită majorării datoriilor către furnizori până la 56,9 milioane de lei. Odată datorită creșterii și a stocurilor, pentru că avem nevoie de capital de lucru mai mare pentru a susține fabricile noastre. Iar la datoriile bancare o să vedeți acolo că datoriile curente și datoriile pe termen lung au avut unele o creștere de 50%, datoriile curente, și datoriile pe termen lung de 21% scădere. Asta este datorat în principal faptului că o bună parte din creditele noastre au intrat pe rambursare și crește partea
pe termen scurt a acestora. Iar în capitalul proprii vedem o creștere de 17%. Mulțumesc mult, Adrian, și acum revenim la Horia pentru a discuta despre planuri și perspective pentru Agroland. Este partea care îmi place, despre care îmi place să vorbesc cel mai mult, pentru că, așa cum am spus acum 3 ani și ceva, când acum 4 ani, când am avut prima emisiune de obligațiuni, după aceea am avut listarea acțiunilor companiei. Agroland de acum 4 ani arăta complet diferit. Sau Agroland de astăzi, grupul Agroland de astăzi arată complet diferit, așa cum Agroland peste 2 ani sau 3 ani iarăși va arăta diferit într-un sens bun și profitabil pentru acționarii noștri. După 2 ani jumătate în care am temporizat ritmul de deschidere a magazinelor noi, suntem acum la începutul unei noi faze de expansiune. De ce am luat acea pauză? Am vrut înainte de o nouă expansiune mai rapidă, am vrut să digerăm intern noul model de business, să facem reglajele care se impun, atât în sortimentație, cât și în alte aspecte ale unui business de retail, locație, pregătirea personalului și așa, logistică. Și credem că suntem pregătiți să facem un nou sprint și să deschidem în următorii 2 ani, practic să reușim să dublăm numărul de magazine Agroland Mega. Nu este simplu, dar pot să vă spun că față de acum 4 ani sau 5 ani, când am început planurile pentru extinderea rețelei de retail într-un format modern, suntem mult mai bine pregătiți. Avem experiență. Care e ideea? Dacă am urma un model existent pe piața românească, ar fi mult mai simplu. Dar este un model care există în vestul Europei și am încercat să-l adaptăm nevoilor clienților noștri. Și de aceea nu putem pur și simplu să copiem ce se întâmplă în restul Europei și trebuie să facem noi testele, să încercăm, să greșim câteodată, să ne repliem și după aceea, acum, așa cum spuneam, cred că suntem pregătiți să facem un nou sprint. Retail-ul în continuare va rămâne foarte important ca și direcție de business pentru noi. În al doilea rând, dorim să mărim capacitățile de producție atât la Ișalnița cât și la fabrica de hrană pentru animale de companie din Covasna și la fabrica de la Caransebeș. Am obținut luna trecută în sfârșit certificarea. Suntem singura fabrică în România care a obținut certificare și obține exclusiv furaje bio, ceea ce este un lucru extrem de important. A fost și dificil, dar am trecut faza aceasta. Săptămâna asta producem, suntem în teste tehnologice și săptămâna viitoare deja vom ieși pe piață cu acest gen de produse, care, pe lângă faptul că ne oferă o poziție dominantă, pentru că suntem singurii, sau cel puțin singurii de capacitate industrială, ne oferă și marjă importantă, pentru că, cum știți, produsele bio, fie că vorbim de hrană, fie că vorbim de furaje sau orice este certificat bio, are un preț ridicat și asta ne permite nouă producătorilor să avem marje mai bune.
Pe partea de food, ne dorim să ajungem la 100 de milioane la capacitate de producție de 100 de milioane de ouă pe an. Suntem în discuții extrem de avansate, care sper să se finalizeze inclusiv formal în această lună și să intrăm oficial în zona de producție de ouă bio. Ouăle bio astăzi reprezintă în consumul românilor undeva la 2,5%. Undeva de 4, 5 ori, 6 ori mai puțin decât alte țări din Europa Centrală și de aproape 10 ori mai puțin decât consumatorii din Europa de Vest. Unul din motivele pentru care nu există o producție de ouă bio este lipsa, așa cum spuneam, a unui producător industrial de furaje bio, iar acest lucru Agroland îl va rezolva. Deci aici vom avea prima fermă de ouă bio din cadrul grupului, mai sunt sigur ferme în România. Vor urma și alte ferme. Avem un proiect cu francizații noștri în care ei vor investi în mici ferme pe tot teritoriul țării, de mici ferme bio și în acest fel vom reuși să livrăm ouă proaspete, nu toate dintr-o zonă a țării, ci cât mai aproape de supermarketurile și de platformele logistice ale supermarketelor, care credem că este un lucru important. Costul. Ne așteptăm ca să venim cu o presiune pe costul de producție al ouălor bio în România. Din calculele pe care le-am făcut, este posibilitatea să fim probabil printre cei mai eficienți fermieri din această zonă, ceea ce ne va duce, sperăm, și spre obiectivul nostru de a fi unul dintre cei mai mari jucători, dar poate chiar cel mai mare jucător în câțiva ani pe această zonă. Abatoare modulare mai este un plan de-al nostru, care nu este doar un plan. Astăzi s-a achitat ultima tranșă pentru primul abator modular, care se va transporta săptămâna viitoare și îl vom monta la Mihăilești. În primul rând pentru demonstrație, pentru că dorim să vindem și să instalăm acest gen de abatoare modulare la cât mai mulți mici fermieri din România. Nu este timp acum să discutăm, dar poate vom găsi timp și să vorbim despre ce înseamnă mici producători și barierele pe care le au la intrarea pe o piață. Despre inputuri mi-aș dori să las pe Radu să vorbească, pentru că este business-ul pe care îl conduce de atâta timp și, evident, știe mult mai bine despre ce este vorba. Da, mulțumesc, Horia. Bună ziua, eu sunt Radu Florin, CEO pentru compania Agroland Agribusiness. În primul rând, aș vrea să mulțumesc tuturor participanților prezenți aici, care au dat curs invitației noastre. Sper ca prezentările noastre să lămurească și să expună cât mai exact munca noastră de zi cu zi și, bineînțeles, planurile noastre viitoare. În primul rând, aș vrea să vă expun primul semestru. După cum ați văzut în rezultatele noastre, creșterile în venituri nu au fost spectaculoase, dar datorită scăderilor continue ale materiilor prime și a inputurilor, ne-am străduit să rămânem totuși pe trend crescător. Am crescut cu 7% veniturile versus 2023, S1 2023, cu 5% EBITDA și rezultatul net cu 15%, 1,4 milioane. Așa cum știți,
agricultura trece printr-un moment mai puțin fast. Seceta din ultima perioadă și mai ales, cum să zic, reticența fermierilor de a cumpăra, de a investi în tehnologie, ne-a făcut activitatea foarte, foarte grea. În primul semestru, cu toate că culturile au intrat foarte bine în vegetație, s-a simțit acea reticență din toamna anului trecut, când vă spuneam că fermierii au decis să investească mai puțin pentru că prețurile la cereale nu acoperau costurile. Mai nou s-a făcut deja un bilanț. În agricultura din România lipsesc deja și lichidități undeva la 2 miliarde, 2 miliarde jumate de euro. Împreună cu Asociația Distribuitorilor și a Fermierilor, în ultima perioadă s-au dus o serie de tratative cu autoritățile și se pare că toți vrem să salvăm această ramură, să mergem mai departe și fermierii să depășească acest moment greu. Pentru că, după cum știți, în a doua parte a anului, arșița s-a stabilit, s-a accentuat pe aproape toată suprafața țării, mai puțin vest și părțile de nord. În rest, la culturile de floarea soarelui și porumb, pe sudul țării, au fost situații în care am vorbit de calamitate 100%. Cu toate acestea, eu cred că noi am exploatat oportunitățile ivite și am reușit să ținem cumva lucrurile pe o linie pozitivă. Și, bineînțeles, ne propunem să mergem în continuare și să dăm o notă de pozitivitate, inclusiv partenerilor noștri. După cum ați văzut, veniturile din prima parte a anului s-au împărțit pe mai multe categorii. Pesticide, la pesticide am avut o creștere de 4%, o cifră de afaceri de aproximativ 12 milioane de lei. La fertilizanți, o creștere de 10%, pentru că, așa cum spunea și Horia mai devreme, volumele au fost mult mai mari, dar datorită prețurilor scăzute, n-am reușit să avem creșterea pe care ne-am propus-o. Dar, repet, ne menținem pe trendul crescător. La semințe avem o creștere de 10% și în tradingul de cereale 4%. După cum știți, Agroland Agribusiness e orientată către piața de achiziții de cereale, în special în zonele în care activează fabricile Agroland. Pentru că sunt două aspecte care ne interesează. Unul, să recuperăm rapid banii din piață prin achiziții de cereale și doi, să alimentăm fabricile cu cereale pentru producerea de furaje. Ce s-a întâmplat nou în primele 6 luni? Am continuat să lansăm produse noi pe linia de fertilizanți. Am introdus 2 produse noi, BoroPlus și Folimax. Pe lângă cele care existau, avem în total 8 produse în exclusivitate, biostimulatori și fertilizanți. Dar am introdus și o linie nouă. Ne propunem ca din acest an să fim multiplicatori, deci producători de genetică, în colaborare cu o firmă mare din Serbia. Astfel am introdus pe piață 6 noi produse
pe care, repet, le multiplicăm în România. Avem 4 sări de grâu, 2 aristate și 2 nearistate, cu diverse rezistențe și cu pentru mai multe tipuri de sole, pentru mai multe regiuni. Avem și un ors de toamnă și, bineînțeles, triticale. Triticalele au mai fost introduse în România, dar cumva a scăzut interesul odată cu scăderea numărului de ferme de animale. Acest tritical este cu potențial foarte mare de producție, dar nu neapărat pe zona de cereal, boabe, cât și pe zona de silos pentru rumegătoare. E un produs nou pe care ne bazăm foarte mult în perioada următoare. Pentru partea asta de intervenție, cred că am spus suficient. Colegul meu, Adi, vă poate expune mai multe despre rezultatele financiare a primei jumătăți a anului. Adrian, te rog, mulțumesc. Da. Deci la Agroland Agribusiness avem creșterea veniturilor din exploatare și a cheltuielilor din exploatare în linie, ambele, cu 7%. Majorarea de pe veniturile din exploatare datorată veniturilor din vânzarea mărfurilor, cu 7%, în timp ce reducerile comerciale au crescut cu 5%. În cheltuielile din exploatare, creșterea s-a datorat în principal cheltuielilor privind mărfurile, odată cu creșterea afacerii, iar reducerile comerciale primite au crescut cu 6% până la 1,2 milioane de lei. Asta în urma în negocierea unor contracte mai avantajoase cu furnizorii. Tot în cheltuielile de exploatare avem o creștere importantă și pe cheltuielile cu personalul, datorită creșterilor salariale și a faptului că am angajat niște colaboratori cu care în trecut colaboram. Această mișcare se vede prin scăderea cheltuielilor cu colaboratorii. Această scădere este de 16%. Iar din punct de vedere al rezultatului financiar, avem o scădere. Aici am avut, pe Agroland Agribusiness, am avut o rambursare de împrumuturi și scăderea lor a dus în același timp și la scăderea costurilor îndatorării. Dacă ne uităm pe bilanț, vedem o creștere foarte mare cu 67% pe activele circulante. Cumva este normal creșterea aceasta, pentru că facem o comparație cu sfârșitul de an și datorită sezonalității, comparația nu este tocmai cea mai fericită, să zic așa, făcută la aceste date. Avem activele circulante care e normal că sunt în creștere datorită creanțelor. Acestea au crescut cu 118%. În principal, acestea aveau scadența de la 31/7, iar la această dată, la data publicării raportului, creanțele care aveau scadența la 31/7 au fost încasate în proporție de 93%. Deci, mare parte din ele au fost încasate. Stocurile au scăzut cu 10% ca urmare a
majorării vânzărilor, iar poziția de casă și conturi la bănci a crescut, a ajuns la 4,1 milioane de lei, o dublare, în principal datorită încasării unui credit pe finalul lunii iunie de 1,7 milioane de lei. Datoriile curente au crescut până la 23,3 milioane de lei, odată cu creșterea furnizorilor pe fondul lipsei de lichiditate a fermierilor. La rândul nostru vindem mai mult pe credit și la fel crește și achiziția pe credit, în detrimentul vânzărilor și achizițiilor cash. Da. Iar datoriile bancare pe termen scurt au ajuns la 4 milioane ca urmare a rambursării unui credit și a accesării unui alt credit, exact cum vă ziceam mai devreme, la finalul lunii. Mulțumesc și acum avem ultima parte, cam maxim 5 minute, pentru că văd că avem foarte multe întrebări de la investitorii. Îl invit pe Florin să împărtășește câteva detalii legate de planuri și perspective pentru Agroland Agribusiness. Așa cum am mai declarat, o să fiu foarte scurt că timpul ne presează, o să continuăm consolidarea internă, îmbunătățirea proceselor noastre și continuăm de asemenea să investim în echipă și mult în alte acțiuni de dezvoltare a companiei. Vrem în continuare să ne extindem, în special acum, odată cu deschiderea unei alte fabrici în vest, vom merge și către vestul României. Avem deja în curs recrutarea acolo, discuții destul de avansate, deci o să deschidem alte piețe. Bineînțeles, așa cum v-am anunțat, vom dezvolta foarte tare producția de genetică, propriile soiuri. Încă de anul ăsta o să scoatem pe piață produsele noastre produse în România. Și, bineînțeles, rămânem în contact activ și direct cu fermierii noștri, să le oferim soluții tehnologice adaptate și mai ales noilor condiții pedoclimatice. Îi sprijinim în continuare pentru obținerea de culturi rentabile. Când spun rentabile, tot timpul i-am dus către zona în care să obțină plus valoare. Nu neapărat o producție mai mare cu cheltuieli mai mari. Pentru finalul anului ne păstrăm, menținem bugetul propus pentru 2024, așa cum a fost aprobat în AGA. Ne propunem o cifră de peste 68 de milioane și un profit net de 2 milioane 400. Pentru alte planuri de viitor o să revenim în scurt timp. Deja avem noutăți pe care nu putem să le spunem neapărat acum. Mulțumesc mult! Aici se încheie prezentarea rezultatelor noastre pentru S1 2024 și vom începe sesiunea de Q&A. Dacă doriți să adresați o întrebare, vă rugăm să o introduceți în casuța de chat, o vom citi cu vocea tare, iar apoi vom răspunde la aceasta. Avem cam 20 de minute și câteva întrebări, cred că cam 1 minut, 2 minute pe întrebare. Și aș dori să începem sesiunea de Q&A cu întrebările pe care le-am primit pe e-mail de la investitorii. Prima întrebare este următoare. În 2022 și 2023, semestrul al doilea a adus o pierdere netă de aproximativ 2,8-2,9 milioane de lei,
care a tras în jos rezultatul bun din semestrul 1. Ce anume va fi diferit în 2024, astfel încât semestrul al doilea să aibă o contribuție pozitivă, ceea ce ar duce la atingerea BVC-ului. Ar fi nevoie de un profit net consolidat de aproximativ 2,7 milioane de lei în S2 2024 pentru a se atinge profitul net consolidat din BVC în valoare de 12,5 milioane de lei. Da, am să răspund eu cât se poate de scurt. Sunt trei drivere importante. Retail-ul, care deja, sigur, undeva la mijlocul lui octombrie o să dăm un comunicat cu câteva rezultate operaționale, așa cum am obișnuit în ultimele 2 trimestre, și unde se va vedea creșterea. Suntem mulțumiți că am intrat pe un trend important de creștere, atât a vânzărilor cât și a profitabilității pe zona de retail, dar se va vedea în cifre, n-are sens să dezvolt prea mult acum, mai ales că nu ne urmărește toată piața. 2. Creșterea producției continuă versus semestrul 2 anul 2023 și pe platforma de la Mihăilești, respectiv numărul de ouă vândute, valoarea lor și profitabilitatea. Și al treilea vector este producția bio, care, sigur, în acest an nu va avea o influență foarte mare, dar ne așteptăm să contribuie și acest business la profitabilitatea acestui al doilea trimestru, care pe noi ne preocupă de foarte mult timp, chiar dinainte de a fi companie listată. Dar primul obiectiv a fost să fie un semestru în care nu pierdem bani și suntem foarte convinși că acesta va fi acel semestru al doilea în care nu pierdem bani și în acest fel, cu un mic profit consolidat, să reușim să livrăm rezultatul promis. Mulțumesc mult, Horia. A doilea întrebare este: există intenții legate de o eventuală majorare de capital social în 2024 sau în prima parte din 2025? Am să încerc să răspund tot eu. Noi discutăm, evident, cu Adi și cu colegii din conducere. Anul acesta am ales o finanțare printr-o emisiune de obligațiuni, așa cum am anunțat piața la sfârșitul săptămânii trecute. Am emis obligațiuni în valoare de aproape 7 milioane de lei. Ultimele majorări de capital, din punctul nostru de vedere, nu au fost neapărat un mare succes pentru companiile care le-au lansat aceste majorări de capital. Tot timpul va rămâne o opțiune pentru orice companie listată să facă o majorare de capital cu fonduri atrase de la investitori. Trebuie și contextul pieței să fie favorabil din punctul ăsta de vedere. Da, cu siguranță ne dorim să mai facem majorări de capital pe de o parte, pe de altă parte credem că valoarea actuală sau evaluările date de piață, atât a Agroland Business System cât și Agroland Agribusiness, cred că sunt mult sub ce ar trebui să fie sau la ce potențial, și nu vorbim de potențial peste 10 ani, ci vorbim de viitorul imediat. Și atunci, da, este în discuție internă deocamdată această opțiune. Mulțumesc mult. Următoarea întrebare este: de ce domnul Cardoș a cumpărat acțiuni din piață după ce le-a vândut în plasamentul privat? Scopul plasamentului privat a fost să crească vizibilitatea companiei, 2, să crească lichiditatea și
mi-am dorit chiar să reușim să creștem valoarea acțiunilor la momentul respectiv. Nu s-a întâmplat, din păcate, în afară de creșterea vizibilității și creșterea lichidității, nu am reușit să creștem și prețul, dar sunt convins că informațiile pe care investitorii le vor avea despre companiile noastre vor face să pună acțiunile noastre într-o lumină și mai favorabilă. Mulțumesc! Intenționați să extindeți rețeaua de magazine și în partea de centru și nord a Transilvaniei? Am să răspund. Suntem în zona de centru, avem 2 magazine în Covasna, avem în Sibiu. Businessul de retail, în primul rând, este un business de logistică. Și ca să deservești niște magazine așa cum le avem noi, avem nevoie și de o rețea de depozite, care astăzi nu este. Nu avem în nordul Transilvaniei. Iar ca să ai depozite, trebuie să ai un număr de magazine. Deci vom merge în nordul Transilvaniei, sau în centrul Transilvaniei, în momentul când vom avea un plan să deschidem minim 20 de magazine în zona respectivă. Plan pe care nu-l avem deocamdată, pentru că în județele unde avem astăzi magazine, 32 la număr, avem încă suficient spațiu de creștere. Mulțumesc! Aveți un număr stabilit de deschideri pe an? Ne dorim ca undeva la sfârșitul lui 2026 să ne apropiem de cifra de 50 de magazine Agroland Mega. Intenționați să faceți extensii pentru capacitatea de producție de la Caransebeș, de la Mihaileș și din Covasna pentru hrana pentru animale de companie? Da, răspunsul este da la 3 de da, nu? La toate fabricile noastre dorim să creștem productivitatea, pentru că este simplu, crescând capacitatea de productivitatea și capacitatea de producție, reușești să scazi costul pe unitatea de produs, de să fii mai profitabil. Aș adăuga 4 de da. Pe Așa, Caransebeș, Mihăileș, Covasna și Ișalnița. E o misă de întrebare. ca Mihaile, Da. da, și exact. Sunt 4. Radu știe foarte bine, pentru că da, livrează tot timpul. Dacă vorbim de fabricile de hrană pentru animale de companie sau de animale de fermă, respectiv de furaje, noi nu acoperim astăzi întreaga noastră capacitate de vânzare. Și în mod intenționat am rămas în poziția asta, pe măsură ce capacitatea noastră pe măsură ce piața noastră crește, în acest fel creștem și capacitățile noastre de producție. Când veți începe să comercializați oa și găinii obținute în regim organic? Încă în acest an, până la sfârșitul anului, cu siguranță veți vedea ouă cu sigla Agroland în câteva rețele din România. Mulțumesc! Veți reuși să atingeți cifrele din BVC la sfârșit de an? Cred că Radu deja a răspuns pentru AAB și acum Horia pentru Agroland Business System. Da, Păi s-a răspuns am la răspuns întrebare. în momentul când am răspuns la planurile noastre sau cum vedem noi semestrul 2 versus semestrul 2 2023. Perfect. Aveți în plan să achiziționați și alte FNC-uri? Da, nu știu de unde a răsărit această întrebare, dar are legătură cu realitatea. Suntem în discuții nu pentru achiziția, ci pentru un contract de închiriere pe termen foarte lung, unde jumătate din capacitatea de producție ar fi deja vândută. Și atunci suntem interesați, mai ales că este într-o altă zonă
geografică și ne-ar ajuta să ne servim clienții din partea aceea de țară. Capacitatea de producție de la Caransebeș, cât va reprezenta din total producției Dacă, neutri la AG? Nutrețuri. Nutrețuri, scuze. Dacă vorbim de capacitatea nominală, undeva 20%, 15-20% din capacitatea totală. Dar, repet, este o producție cu valoare adăugată mare și ne așteptăm ca în 2025 fabrica de la Caransebeș să aibă o contribuție importantă la profitul Agroland. Ce valoare au avut tranzacții derulate între Agroland și Agroland Agribusiness în prima jumătate de an? S-a spus că divizia de agribusiness aprovizionează fabricile de furaj la Agroland. Cred că are Da. Adi În, informația asta. Vă spun eu mai exact, în jur de 3 milioane jumate. așa, asta Da. vreau. Dar vorbim de prima jumătate, De prima jumătate, da. iar tranzacțiile mai importante au apărut după Să recoltă, apară după, da, adică după recoltă. și în această toamnă. Da. Pentru că noi fabricile sau fabrica de la Ișalnița am aprovizionat la sfârșitul anului trecut, când deja fermierii divizia agribusiness, o bună parte dintre ei s-au vândut recolta. Cred că am dreptate, nu? Nu, ideea este că sunt foarte puțini bani de recuperat în S1 și atunci, bineînțeles că și trading cu cereale, mai ales anul ăsta, a avut de suferit. Dacă uitați pe toate businessurile de trading de cereale, au fost foarte puține cantități în piață. Deja ele au fost valorificate pe datoriile istorice din 2022-2023. Și atunci trading-ul a fost la o valoare foarte mică. De-abia după recoltă, cifrele pe trading răspund cu adevărat cuvântul. Mulțumesc. Următoarea întrebare este destul de lungă. Sper că este în regulă cu dumneavoastră că citesc doar partea de întrebare, care este următoarea. Având în vedere că Agroland Agribusiness a rămas în umbra Agroland, nu există o intenție ca Agroland să cumpere acțiunile micilor acționari de la AAB? Nu cred că o astfel de acțiune va avea loc, dar lucrăm împreună cu Radu, cu Adi și cu ceilalți colegi la o strategie. Dacă vă uitați în activitățile noastre, credem că lipsește o parte importantă și anume, agribusiness, divizia noastră de agribusiness livrează input-uri către fermieri. Cochetăm deja de mai mult timp cu Radu, împreună cu Radu, cu ideea de a deveni și noi fermieri. Nu putem să devenim fermieri mici și atunci ne uităm la oportunitățile din piață. Ce vreau să spun, ca să scurtez foarte mult răspunsul, la un moment dat putem să asistăm la achiziții, fuziuni sau alte forme de asociere între companiile noastre și alte companii, în așa fel încât lucrurile să devină mai profitabile pe fiecare linie noastră de business și mai profitabile și pentru acționarii noștri. Nu pot să spun foarte multe, fiindcă nici lucrurile nu sunt foarte bine cristalizate în acest moment, dar și cred că are dreptate investitorul nostru când spune că cumva divizia noastră de agribusiness din punct de vedere a rezultatelor arată mult mai bine decât este vizibilă. Și atunci avem și noi un plan și o să vedeți în săptămânile următoare. Chiar dacă cele două companii Agroland listate lucrează destul de mult împreună, business-urile sunt totuși destul de diferite.
și așa și trebuie să rămână din punctul nostru de vedere. Dar, sigur, lucrăm mereu și ne gândim mereu la strategii prin care putem să fim mai eficienți, mai profitabili și să avem și o mărime suficient de importantă în așa fel încât la un moment dat, mă mir că nu a apărut și astăzi întrebarea aceasta, dacă avem intenția să facem pasul către piața principală. La un moment dat vom face și acest pas, nu anul viitor, sigur. Mulțumesc. Următoarea întrebare. Vă gândiți cumva pe Agroland Agribusiness să produceți îngrășăminte? În ultima vreme nu mai este nicio informație din care se rezultă dezvoltarea companiei, nu se fac investiții și avem doar venituri din comerț. Ba, se fac investiții. Chiar în următoarele, probabil, 10-15 zile o să anunțăm și o mare investiție. Să producem îngrășăminte, am mai avut întrebarea asta. În piața din România, producătorii de îngrășăminte serioși sunt foarte puțini. Sunt foarte multe produse create cu o calitate foarte slabă. Nu intenționăm să intrăm în zona respectivă. Iar pentru o fabrică de îngrășăminte necesită o investiție foarte, foarte mare. Pentru a face așa ceva, bineînțeles că o să mai trebuiască să treacă timp. Dar, în acest moment, găsim parteneri foarte buni în zona de îngrășăminte și oferim fermierilor ce își doresc. Ca să dezvolți o fabrică de îngrășăminte și să fie și cu tehnologie nouă, necesită o investiție de peste 100 de milioane de euro. Nu avem acești bani și nu cred că o să-i atragem curând. Dar, da, ne interesează. Dacă sub o formă sau alta putem să ajungem în zona respectivă, ne uităm în special către zona de producție și pe asta vă promit că vom marja de acum încolo. Mie îmi place producția și am mai făcut și o să mai fac. Dar nu cred că putem să producem îngrășăminte în România prea curând. Mulțumesc și avem ultima întrebare. Prețurile la care se vând produsele Agroland Agribusiness la Agroland oferă o marjă normală sau se vând cu un discount? Adică e avantajos și pentru Agroland Agribusiness. Știm că Agroland e acționar majoritar și ar putea să negocieze prețuri avantajoase pentru compania mama. Sigur că este o activitate cu marjă normală. Nu se dau discounturi între firme pentru că nu se practică asemenea lucruri. Nu se dau... Întrebarea cred că este dacă se vând precum inputurile cu un preț, după care se dă un rabat sau un discount după momentul vânzării. Nu se fac astfel de tranzacții. Între noi sunt tranzacții normale, purtătoare de marjă, bineînțeles de bun simț. Ne uităm și noi în piață, noi putem să negociem foarte bine produsele și atunci noi, de exemplu, dacă fabrica ar cumpăra direct din piață, probabil că ar cumpăra la prețuri mai mari decât le furnizăm noi. Și atunci răspunsul la întrebare este da, avem o marjă în limita bunului simț și profitabil pentru ambele părți. Da, asta este până la urmă și avantajul, că Agroland Agribusiness poate negocia și Sigur, prețuri. avem volume și avem prețuri la prima mână, direct de la fermier. Agribusiness se folosește și pentru a-și recupera mai ușor bani, exact ce spuneai tu, Radu, mai devreme. Da, păi asta e ideea. Deci creăm niște sinergii. Dar noi suntem specializați în trading și putem negocia mult mai simplu și mult mai direct.
Vă mulțumim tuturor pentru întrebări. Văd că nu mai sunt întrebări din partea noastră. Vreau să vă mulțumesc pentru participație. Următoarele rezultate financiare vor fi publicate pe 27 noiembrie pentru Agroland Agribusiness și 29 noiembrie pentru Agroland Business System. Cum a menționat și Horia înainte, așa cum v-am deja obișnuit în anul în curs, vom publica și rezultate operaționale pentru Agroland Business System câteva săptămâni înainte de rezultate financiare. Ca întotdeauna, puteți să ne contactați pe investitor@agroland.ro pentru oricare întrebare pe care aveți în plus față de ce noi am discutat astăzi. Vă mulțumim frumos și sperăm că să aveți o zi bună.